și nu mai am filmat. Întrebarea mea e foarte bună pentru că acum încep tot felul de teste și nu mai pot să mai filmez. Da, hai să nu mai continu. Salutare de exemplu la canalul Papușile Monster High și Ever After High. Cum vedeți, mi-am luat-o pe Gigi. Nu întrebați de Coraniță. Vă dau o idee bună. Okay. Și am fost întrebă și să vă arăt câteva lucruri care mi le-am luat din început. Sunt numai 3 lucruri, frate. Da. Ok, mi-am luat pe Gigi. Hai să vă spun. Părul lui Gigi e alt cumva făcut când las acesta Gigi. Și ce credeți? Desfaceți ăsta. Așa, părul. Lăsați și vița asta. Că, așa. Și prindeți-o din nou pe asta. Că va sta un pic ridicată. Că așa va sta. O ridicați. Și ca să ne se cu un elastic sau cu elasticul ăla. Și după asta, ca să ne se vadă urât, puneți o bentiță a unei păpuși. Așa, un pic mai mare. Și gata. Arată mai frumos. Ok, am bentiță mai în fer. Așa arătăm. Și hai să vă arăt accesoriile pe care le-am primit. Nu întrebați că va dura câteva minute, dar pentru că nu mai luat încă ceva. Gata. Deci, accesoriile care vine cu ea este această, nu mai știu cum se spune. Asta care vezi, nu mai știu chiar. Da, chiar, vreau să vă arăt. Stă bine. Cum vedeți la rochie, are de asta constelații șmecher. Da, e de asta cu bino, da, nu bino, nu mai știu cum, care aveți stelele de aproape. Vine cu această mâncare, care puteți să vedeți. E sigla Monster aici. Stai că să fac. Vedeți? Sigla Monster High pe ea. Și da, uite, acolo. Și la gât vine cu acest colier. Asta nu știu care e. Asta e un scorpion. Și pielea la gât, dar l-am scos. Ok, următorul lucru care mi l-am luat este că bine l-am scos. Un marca dulăpior pentru păpuși roz, e Gigi. Da, aici am ținut toate accesoriile de la păpuși. La păpuși mai multe de accesorii. Și aici am toate chestiile astea, accesorii puse și date. Asta la prinde ceva, deci îl folosesc ca de asta, placă de păr. Asta să le pun și pe restul. Gata. Țin accesoriile. Aici țin reviste, telefonul și asta al Xiaomi și asta. Și aici țin anul Dexter, ca să nu pierd. Deci da. Și mi-am mai luat ca ultim acest borcan sticlă, cam așa spun eu. Pentru că uite cât de șmecher e. Îl folosesc la băut chestii și chestiile astea. Borcan sticlă, am băut chiar din el. Și scrie Life is a beautiful ride, cred. Nu mai știu. Ăsta ride. Nu știu, așa se scrie, ride. Nu mai știu, se zicea viața e frumoasă. Un nume, cred. Nu mai știu nicio. Lăsați-mi în comentarii dacă știți foarte bine, că eu nu prea știu, dar am spus hai că trebuie să repet și după videoclip trebuie să mai repet, pentru că eu la școală fac germană și după ce termin clasa 4 trebuie să dau un test pentru clasa a 5-a să dau, pentru că eu vreau să învăț engleză și da, cam atât a fost. Sper că v-a plăcut, dragii mei prieteni. Cum vă știți voi, cred că de acum eu voi fi noua mascotă pentru că îmi place, pentru că sunt mai frumoasă și da, dar nu contează, tot va fi Oni și Raven, mascotele principale. Eu din când în când o să mai apar. Nu uitați să dați like, coment dacă vreți să mă întrebați ceva și dacă vreți să vă
spun ceva, așa. Și cum am spus, eu nu o să mai postez de acum. Poate dacă mai postez un stop motion, pentru că am lucrat să fac un stop motion cake și încă mai lucrez la el, să vă spun eu așa. Poate să-l termin eu în curând. Mai am de făcut teme. Nu știu la câteva și trebuie să o aștept pe mama să vină, că nu merge. Și da, cam asta a fost tot. Sper că v-a plăcut și acest videoclip și ne vedem la următorul videoclip. Pa, pa!